Hei, salutare tuturor și bine m-am găsit la un nou pack opening de pe acest canal. Am să și eu câțiva bănuși și să continui pack opening-urile, așa că să-i dăm drumul. Primul pack, mask pack. Haide, primul jucător, Balotelli din start. Al doilea, Cesc Fabregas. Al treilea, al patrulea, al cincilea, al șaselea și al șaptelea. Extrem de bun pack cu Cesc Fabregas. Ok. Următorul pack și ultimul din seria mask pack. Pong, Campo, măcar încă un elit. Dybala, ok. Haideți să deschidem câteva pro pack-uri. Deci, Dybala, Doamne, super tare. Bum, Rijol. Hai, încă un pack, să mai deschidem câteva pro pack-uri. RF, Alsoma. Ok, încă un pack, nu știu. Nu s-a luat. Încă un pack, un pro pack. Care să-i dăm drumul. Oh, Milner. Ok, haide, încă un pack. Mai deschidem câteva pack-uri. Bum. Center back. Haideți să mai deschidem ceva pack-uri. Mai facem și noi aici câte un coins. Da, acum nu mai avem șanse la elite. Ok, haide încă un pro pack. Windham. Am apăsat pe beginner pack, deschide și un de ăsta. Bun. Haide încă un pro pack. Mai deschidem pro pack-uri. Hai, mai deschidem un beginner pack. Să creștem și noi pe aici. Ok, încă un pro pack. Review-ul. Da, nimic bun. Haideți cu încă un pack. Cam. Ok, bine. Stați puțin. Ok, hai să deschidem asta. Un silver trophy. Ok, hai încă un pro pack. Mai deschidem ceva pro pack cu Review-ul. Ok. Haideți să deschidem un pro pack. Review-ul. Ok, ceva bun. Haide, doar să terminăm toți coinșii. Bun. Mamă, am prins foarte bine pack opening-ul ăsta. Bun. Începem. Centerman. Haide că avem aici 17k. Bun. Nu mai am niciun elite până acum. Bun, tot niciun elite. Terminăm și noi acum coinsurile și trecem cu... Și o să terminăm episodul. Fraților, n-am mai prins niciun elite până acum. Deci sper măcar un elite. Bun, niciun elite. Mai avem 40k. Hai să mai deschidem un beginner pack. Poate prind și de asta ceva. Nimic bun. Deci ultimele pro pack-uri. Pică încă puțin. Haide un review-ul. Haide să deschidem un pro pack. Încă un pro pack. Haide. Jonathan. Mai avem încă două pack-uri. Ultimele două pack-uri. Da, ultimul pack. Mai avem nevoie de puțin bani. Bun, cam. Și 6900. Haide la market să vindem ceva. Facem 7500 de coinsuri.
Da, mă băieți, și cam acesta a fost pack opening-ul nostru. Sper că v-a plăcut și nu uitați să apăsați butonul like. La revedere!